Alege noua Dacia Spring Extreme și poți beneficia de o super ofertă și 10.000 de kilometri gratuiți. Atât de fresh și atât de ieftin. Între 18 și 20 octombrie, Kaufland îți oferă ardei la doar 8,99 lei kg, Gouda brânză semitare la doar 2,59 lei de grame și K Classic spirale la doar 4,39 lei. Kaufland. Atât de ieftin? Atât! Leziunile inevitabile în viața de zi cu zi. Unii alergă și cad, alții se recuperează. Suntem pricepuți, dar nu prea. Sau luptăm cu ulcerațiile. Pentru orice leziune, de la cea mai mică la cea mai vitejească, folosim Cicatridina Spray, formula cu absorbție rapidă pentru vindecarea țesuturilor. Cicatridina, supereroul familiei tale. De când cu burgerii double și triples de la Mac? Dublu. Nimic nu mai e de ajuns. Și salariul? Săruna. Dublu. Dublu? Păi... Triplu. Așa am învățat că mai mult e mai bun doar cu burgerii double și triples. Noroc că s-au întors la McDonald's să-ți descurci și bugetul și pofta de mai mult. Încearcă-i și tu. Te las undeva? La Lidl ai mici vită porc 1 kg la numai 13,99 lei. Telemea din lapte de vacă 200 de grame la doar 5,49 lei. Și cafea măcinată Gold 500 de grame la doar 19,99 lei. E mai mult decât ieftin. E de la Lidl. Haide, dă cu lăbuța. Hai, dă jos telefonul. Ăsta, jos. Cu lăbuța asta, dă telefonul jos. Ce faci, tată? Cu Vodafone EasyTech nu mai ai nevoie de scuze ca să îți iei un telefon nou. Acum primești până la 150 de euro voucher de reducere pentru tehnologie, fie că ești deja client sau te portezi. Profită de oferta de portare cu totul nelimitat și super smartphone de la 1 euro pe lună, în cea mai bună rețea certificată. Vodafone. Cât plouă cu reduceri de weekend apare Bontosaurus Rex. Bine? Bonul weekend devine voucher cu 20% reducere la toată gama de congelate, snacking sărat, hrane pentru animale, gătit și coacere, aparate frigorifice, îngrijirea părului și confecții pentru bărbați. Carrefour. Două Ursus. Noile beri Ursus, Pilsner și nefiltrate de grâu. Ursus Pilsner e o bere blondă, cu note subtile de hamei, savuroasă ca o seară de vineri cu prieteni. Iar Ursus nefiltrată de grâu e răcoritoare și lejeră, ca o după-amiază însorită la terasă. Altfel de beri, la fel de Ursus. Grija se învață în familie, de aceea avem grijă de familia ta cu familia de produse Dr. Max. Acum ai Dr. Max sirop cu pătlagină și miere la 16,99 lei și Dr. Max vitamina D 2000 de unități internaționale la 19,99 lei. Farmaciile Dr. Max, alături de oameni cu prețuri Dr. Max. Cremă autentică rom, învelită în ciocolată mai crocantă sau cu mai multă cremă pentru noi generații. Rom, senzații tari românești. Să duci pasiunea ta pentru gătit până aproape de perfecțiune și să ai alături ustensile performante pentru rezultate de excepție. Aceasta este promisiunea celei mai noi game premium de cuțite Kun Rikon, pe care te invităm să o descoperi la Mega Image. Dezvoltă-ți îndemânarea folosind cuțitele din oțel inoxidabil japonez, acum cu prețuri reduse cu până la 84%. Adună punctele bonus și alege noua gamă de cuțite și accesorii Kun Rikon, acum la Mega Image. Bun pentru noi toți! Hai că plec! Ia-le, să nu îngheți.
Mulțumesc. Ia mănușile astea. Mersi. Poftiți. Mulțumesc. Hai, salut, tata! Astea nu-s mănușile mele. Binele din bine se face. Timișoreana, povestea merge mai departe. Chio Tubes, o aventură către gustul delicios de cașcaval. Descoperă-l și trăiește mereu momente savuroase și pline de energie. Încarcă-te cu energie pentru distracție cu snack-urile Chio. Sunt mereu atentă la nivelul glicemiei și la vederea mea. Iar eu la sistemul meu nervos periferic. Nicio grijă cu Urimil Glico. Uridină și vitamine pentru funcționarea normală a sistemului nervos, acid alfa-lipoic și crom pentru un nivel normal de glucoză în sânge și riboflavină pentru o vedere normală. Ia Urimil Glico. Nivelul glicemiei și sistemul tău nervos periferic sunt pe mâini bune cu Urimil Glico. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi.